sus! Nu se duce și baby. Baby! Ce faci, Blue? Da, mama, ești frumoasă. Nu te apropia, nu te apropia. Poți să filmezi. Așa. E tu, Maniac. Ce tare-i! Dar vrea să se joace, Blue. Păi el vrea, dar ea nu prea vrea. O mușcat un pic de... Zic, acum stă cu coada pe sus. No, ce pleca prietena de joacă, Blue.